Nu poți vizita insula Rhodos fără să ajungi și în orașul Lindos. În acest episod îmi propun să îți arăt cele mai frumoase locuri pe care le poți vizita într-un oraș ireal de frumos. Astfel vom vorbi despre prețurile din vara anului 2023, precum și despre cele mai frumoase plaje și un restaurant pe care îl ține în minte chiar și în ziua de astăzi. Noi am închiriat o mașină cu care ne-am deplasat timp de câteva zile pe insulă pentru a o descoperi așa pe de-a întregul, dar am fost cazați pe întreaga perioadă a excursiei în orașul Rhodos. Asta așa ca un intro ca să știți despre ce vorbim. De obicei, după o zi de vizitat prin praf și după ce am urcat, bineînțeles, foarte multe scări, obișnuim să mergem la plajă. Așa că vom începe acest clip direct cu prezentarea unei plaje foarte celebre din această zonă și anume ne îndreptăm către plaja Sfântul Pavel. Tocmai am trecut de Lindos, superb. Doamne, acolo vom fi mâine dimineață. Dar să trăim prezentul. Păi o să întorc aici undeva. Atunci repede. Către Sfântul Paul mergem, nu Pavel. Am greșit, Sfinți. Tata e. A? Pavel e tata, e vorba de limba în care îl spui. Eu am zis în română Pavel. Pavel, da. Ok. Deci n-am greșit. Saint Paul. Drumul către golful Sfântul Paul. Smochine. Mamă, ce-mi plac smochinele. Dacă erați voi făcute, fetelor. Da, deci drumul este amenajat. Puteți veni liniștiți. Nu e balos, nu? O să fac un episod separat cu toate plajele și cele mai frumoase plaje de pe insulă, cele care ne-au plăcut nouă. Aceasta nu a fost neapărat una dintre ele, dar o să vă las la final să vedeți de ce. Priveliștea este superbă, suntem de acord. Nu avem ce să comentăm, avem acropolele din Lindos în spate. Totuși, plaja lasă de dorit, având în vedere că sunt foarte multe pietre, este nisip artificial adus pe o bucățică mică de sol. A doua zi, după un mic dejun foarte sănătos și nutritiv, am plecat din nou către Lindos. Mama, au și grecii din astea, mă? Panamera. De-aia te-am întrebat. Am dat 5 euro pe parcare o zi întreagă, pentru că orașul Lindos este exclusiv pietonal. Deci parcarea pe o zi întreagă, 5 euro, este exact la intrarea în oraș. Nu aveți cum să ratați și vă recomand să vă luați pălărie, pentru că e cald rău aici, cald. Bine ați venit la Lindos! Bine v-am găsit. Oho! Monsenior a intrat în scenă. Hopa! Mamă, dar ce-i cu atâta personalitate? Suntem la acropolele din Lindos. Noi am achiziționat biletele online pentru a evita statul la coadă și bine am făcut, pentru că trebuia să stăm din nou în soare ca să le achiziționăm. Au costat 16 euro de persoană în luna septembrie 2023. Urcarea până aici a fost anevoioasă, într-adevăr, în rampă. Cred că ne mai așteaptă destul de multe trepte din ceea ce văd, dar nu vreau să mă pronunț înainte de a trece la fapte.
Pisica! Lindos este un oraș ce datează din secolul X înainte de Hristos, chiar înainte de orașul Rodos, care acum este capitala insulei. Această acropolă a fost construită, finalizată în 300 înainte de Hristos și marca practic opulența insulei și orașului Lindos, având în vedere poziționarea sa strategică între Grecia și Europa și importantul său rol comercial în cadrul acestor afaceri. Templul Atenei Lindia este obiectivul principal din cadrul acropolelor, dar mai avem și un castel medieval, avem și Palatul Dioclețian. Vom vedea toate aceste lucruri în cadrul acropolelor mai sus. Am urcat deja destul de mult, este cald. În spatele meu puteți vedea golful Sfântul Pavel, cel pe care l-am văzut noi ieri și v-am zis că nu ne place. El este în formă de inimioară. Îmi place mai mult să-l văd aici decât de acolo de aproape. Este extrem de frumos, deci nu știu, se ia la întrecere serios cu acropolele din Atena. Foarte, foarte frumos. Acolo ne-a plăcut mai mult pentru că era iarnă, era frig. A și nins chiar. A și nins, ne-a prins. Ninsoarea sus la acropole. Așa ne-am dat seama că ne place Grecia, când am pierdut avionul. Nu, aici este foarte frumos, deci chiar cu... Foarte cald. Cât e de frumos! Fiind înconjurat de ape și cu toate astea, e mai fain decât alea din Atena. Așa este. Mamă, ce frumusețe! Deci nu mă pot opri din vorbit și o să sufăr când o să fac subtitrările. Pentru expresiile mele și onomatopeile mele de acum. Doamne! Cine urcă-le și coboară, nu? Păi? Foarte, foarte frumos. 16 euro bine investiți. Am alunecat și am căzut și aici, să nu credeți că las vreun loc nemarcat. Palatul medieval. Am citit puțin despre el, a fost ridicat de către cavaleri în secolul XIV, dacă nu mă înșel. Și aici sunt rămășițele lui. Este impresionant locul acesta. Ca să rămână amintire, nu am căzut oriunde, am căzut pe treptele alea. Așa frumos, cum am luat o treaptă, am coborât. Cu fundul mă refer. Cum am căzut? Cum ai căzut? Frumos, de la 1 la 10? Nu, ai căzut ok. Aici nu te Da. Biserica Ioanis, tot așa în cadrul acropolelor. Abia aștept să ajungem la partea cu plaja. Mamă, ce au putut să construiască grecii. Plaja Lindos, da. Mamă, uite cum urcă oamenii. Măgărușii. Ce nașpa. Aștept să fiu acolo și să filmez acropolele dintr-un cu totul alt unghi. De pe șezlong.
finalul experienței cropolelor din Rhodos, pot să zic cu mâna pe inimă că mi-au plăcut din suflet foarte mult. Sunt frumoase pentru oricine, pentru cei cărora le place istoria, pentru cei cărora le plac peisajele frumoase. Doamne, este... Nu știu, Andrei, ți-a plăcut? Cel mai frumos loc în care am fost. Da, chiar este foarte frumos. Din toate punctele de vedere. Da. Să mergem către orașul Lindos, să bem un fresh, să descoperim orașul și mai apoi plaja. Scump Lindosul, scump. Scria, de exemplu, la un fresh de portocale, prețurile pornesc de la 1,50 euro, adică i-am cerut un păhărel din ăla normal și mi-a zis, da, la 250 de mililitri și mi-a zis 3,50 euro. De 3,50 euro mă cocoți pe un copac, îmi iau portocala și mi-o storc singură. Cred că 1,50 euro era un șat. Exact. Îmi dădea așa să gust, să iau pe vârful limbii. Dacă ar fi să vizitez din nou insula Rhodos, în continuare nu m-aș caza în orașul Lindos. Este mult prea turistic aglomerat și prețurile sunt foarte mari. De exemplu, noi am stat pe toată perioada cazați în Rhodos, în orașul Rhodos, și am avut o grămadă de opțiuni, restaurante, prețuri ok. Mie mi s-a părut cea mai bună opțiune așa pentru noi. Acesta este patul miresei. Are 400 de ani și mai sunt doar 3 asemenea țesături. Are peste 40 de kilograme și niciun aer condiționat. Mi-am luat un iaurt grecesc. 20 de lei, da. How expensive is it? Lindos Beach. V-am zis eu că abia aștept să văd acropolile din poziția asta, dar mai urmează și de pe șezlong. Andrei, vreau și eu pe flamingo. Hai. Două șezlonguri costă 15 euro pe toată ziua, la fel ca pe Eli Beach. Deci până acum am găsit în Rhodos prețuri de 15 și 20 de euro pentru două șezlonguri. Oricum este mult mai scump decât în Creta. De exemplu, anul trecut în Creta găseam și Iros la 2-3 euro și era foarte bun, mare. Aici sub 9 euro nu am văzut nicăieri. Deci ca idee este mai scump decât alte insule pe care noi am fost. Chiar sunt curioasă dacă așa ați întâlnit acest fenomen de scumpire al prețurilor pe toate insulele din Grecia, dacă ați fost vara aceasta, sau dacă doar Rhodos este mai scump decât celelalte. Ia să vedem cum este restaurantul acesta de pe plajă de la Lindos. Don't worry, I will not burn anything. Thank you. Oh my god, amazing! Mi-am luat o mare țeapă, prieteni, uitați-vă aici. Ăștia sunt calamarii mei. Ați văzut la ce am asistat? Îmi vine să plâng. De ce, Doamne, nu iau și eu ceea ce comandă Andrei de fiecare dată? Și mamă, a fost doar cu 3 euro mai scump. Cu 3 euro, deci felul meu de mâncare plus 3 euro egal asta. Acesta a costat 16 euro și acesta 19. Mă duc să-mi plâng în pumni, mulțumesc, mă duc să plâng.
foarte frumoasă plaja. Intrarea în apă este lină și, după cum puteți vedea, sunt oameni la foarte mare depărtare de sol și tot apa este până în dreptul, să zic, claviculei la mine și eu am 1,80. Este foarte frumos, apa este caldă. Mamă, ce mi-a intrat apă în nas. Din care mare? Cred că e Mediterana asta. Unde urcăm? Pe acolo, nu? Mamă, ce frumos e. Oh, frumos. A fost super.